am decis să fac un videoclip mai scurt pentru că nu prea am memorie și da. Astăzi vă voi arăta cum să fac eu un thumbnail, cum îl fac, gen, da? Ok, imediat vă arăt. Deci intrăm la PixArt, avem nevoie de aplicația asta, apoi la Free Photos, în caz de nu aveți vreun background frumos. Eu o să-l pun pe ăsta pentru că, da, are și nu știu cum bune. Ok, și imediat revin. Păi căutăm o poză și o punem și noi, nu știu ce pozele mele sunt așa de întunecate. Gen, de ce? Ok, și ștergem istorisia asta cu Avakin Live. Și da, imediat pun altă poză. Dacă nu știți cum să punem o poză peste altă poză, păi uitați că intrați la Add Photo și aici o să vă dă în galeria voastră, gen, da, e foarte ușor. Yay! Ok, după aia mai punem pozele care vrem să le punem pe toate, după aia scriem. Ok, am pus poza unei fete și acum voi pune încă vreo 2 poze și cred că gata. Ok, deci am scris titlul ca într-un fel, dar note persoanelor random și acum voi pune încă o poză cu un profil de-al lor, de-al persoanelor random. Ok, după cum vedeți, eu am pus încă o poză, uite acolo. Și da, cam asta e. Ok, deci cam așa eu am editat thumbnail-ul, așa am pun de obicei thumbnail-ul, așa că cam asta a fost clipul. Vă rog, nu uitați de un like, de un share și de un subscribe. Pa!